Salutare, bine am regăsit, eu sunt Dinu și astăzi facem un nou clip de Brawl Stars. Astăzi o să facem, spun dreapta, o să facem push înspre 13.000 de trofee, pentru că vreau să fac 13.000 și să iau push spre 13.000 în care videoclipurile acestea o să joc doar cu Brock. Și acest clip este dacă vezi acest clip de rachimuie și descobri acest clip, evident bine, fac clipuri mișto, și problema e, evident, la un capel, sincer, n-am Biuțe n-am nimic, o filmează bine, mă. Asta e clipul pentru Wolf, dacă nu vei acest clip. O să zarci mie canal să fac nu voi să vedeți comentarii, trebuie să comentați pe ce vrei eu, dar nu mai să am niște comentarii. Ok, am murit. Bun, evident este să vă spun. Mi-a zis foarte mult să nu era să nu de Wolf. Ce nu am nimic, nu am nimic. Ce nu e bine, am nimic. Queen, fuck. Bun, joc foarte bine, am jucat foarte bine. Mamă! Și Wolf, dacă spui că nu e bine, mă la zi. Ha, ce bine. Cum să spui și un joc prost. Sper frate, n-am făcut multe, am făcut multe. Și eu am diferit. Am făcut multe. Și-am bit în showdown și cred că sunt bit dacă m-a profesionalizat așa. Nu o să și am uitat să aveți aici un clip despre boosterul. Bun, am revenit, bună să nu știu cum am ecran de bucură am dat 500 euro de cont foarte bine pentru mine e foarte bine și n-am băgat mult bani încât să zic că este de fapt uitării nu e problemă cerebral care o să ucide pe Piper-a mea. Deci e un meci foarte strâns. E teamări. 3, 2, 1. No shifter, efectiv, no shifter. No shifter, efectiv. Frate, noi avem 6, not shifter. Bun, avem aici plus 7, iar mamă ce bine joc cu Brock. Dacă totuși o să fac rank 12 pe Brock, pentru că Brock îmi place la nebunie. Și l-am făcut de la rank 10 la rank 15. Joc foarte mult cu el. Ok, vreau să joce. Ok, să vedem. Avem aici pe Pro, dar nu cred că Pro e prost.
Dacă vreți să facem funny moments cu Madeleine, pun like și subscribe ca să facem și o serie. Mamă, baby, nu e bun. Mamă, ce receuri i-am dat. Bă, amândouă sunt bune. Mamă, și-am dat-o. Și-am dat-o, mamă. Și l-am cred că o să-l ucidem și pe Bull. A fost simplu. Ma. Și ușor a fost și am rămas cu 88 HP. Bun, trebuie să trecem și în bușuri, că de obicei să nu fie un prostonac din la care să iasă cam capat din buș și să-mi dea o funcție să mă facă pro. Păi se nu, nu se lipă. Trebuie să stau în buș să mă revin la viață. Acum joc pe telefon, nu joc de PC-ul, deoarece PC-ul meu dă crash și dacă dă crash, normal că nu pot să fac un video. Vladislav. Cred că acest Sandy este EPA. Din câte știu, da, este. Ok, foarte bine pentru Sandy. Dar de câte știu, Haide, mă. Holy shit. Ok, acolo, mamă, ce era să omor pe Sandy. Da, cred că suntem rip. O să o las pe Piper să se ducă. O să stau în buș. Pentru că normal că o să stau în buș, că n-am ce face pe dacă mă moară. O să încerc să mă duc și o să trag în... nu știu. Din mării naiba. Normal că mi-am tratat ultimata, normal că sunt rip, ca ceva nu sunt. Nu mai e bun ăsta Antonicul? Bun. Bun. Jucăm foarte bine cu Brock. Până acum am câștigat 3 meciuri consecutive. Mai pe locul 2-2-2-7. Asta 2-2-2-3. Bun, vreau să câștigăm pe locul 1 și locul 1 pentru că, da, frate, ăsta. Ce-ai făcut, bobițanule? Ce-ai făcut, bobițanule? Mamă! Bun, boss, am murit. Avem încă un Mortis. Hai să ne băgăm puțin în pâine. Avem 9 power. Suntem bine sbrici. Ok, cred că acel Rico e praf. Dar o să omorâ pe Jessie acesta. Dar ce prost am dat ultima dată, credeam că nu are... avem pe Crow, cred că cineva e acolo. Nu cred că e cineva acolo. Cred că vreau să sară, o să lăsăm să sară pentru că vreau să văd cum o să sară, să dea headshot. Bobby, să fie atenți. Uite pe Crow. Să dacă o să sară, da, cu siguranță o să sară. Mr. P. Nu e bun. Mamă, ce-am l-am cumpărat. Ok, aici am atacat Jessie. Nu că am dat un tir, l-am cumpărat. Crow s-ar putea să fie și aici, foarte bună aici, foarte bună echipe. Mr. P? Aici Mr. P? S-ar putea să fie prost. S-ar putea să fie mort acesta. Acest Poco, eu încă sunt supraviețuitor, n-am murit deloc. Acest Jessie e rip și acest Mortis e rip. Suntem showdown. Nici o șansă pentru ăștia și am omorât pe amândoi odată. Foarte bine, am câștigat locul 1 cu Brock. Foarte bine, boss. O să mai jucăm. O să jucăm în continuu pentru că vreau să pușăm cu Brock, să facem 500 trofei băi. Și să nu avem și un program pe canalul nostru. De la ora de luni până vineri postăm un clip la ora 4. Promit orice. Dacă nu postezi la 4 înseamnă că postezi, nu înseamnă că nu postezi pe canal.
de luni până vineri, dar înseamnă că o să postiți ori la 6 noapte, 6 noapte, ziua și 8 sau 7, pentru că foarte greu să faci, să filmezi un clip așa. Sau cred că dacă filmezi un clip luni, o să-l postezi marți. Marți fac un clip. Ce mamă, ce ai mamă? Avem acum al... ce bine a dat ultimata și cred că focul al meu e rip. Da, am zis și cred că ți-e rip. Da, am murit. Dar nu știu cum, dar pusul e foarte bine. Foarte bine, boss. Am jucat foarte bine. Bă, frate, eu spun cu Brock, cu toți Brock cam sunt bun, dar nu sunt bun cu Tic. Tic nu-mi place deloc. Ok, avem aici o Nita, avem 11 minute de filmat, malău, băi. Normal că toate clipurile mele conțin doar 18 minute, 20 minute. Da, destul. Ok, sară ăștia, dar... Ai, mamă. A sărit, ei, mamă, ce-a făcut? Ce-a făcut pe țara mea? Hai de-i să vedem. Vreau să iau, ia să vedem. Bum. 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 Ce mi-a dat cul. Vreau să-l omor pe 8-bit. Bum. Da, nu am nicio șansă. Culul, dă culul, încerc să dau. Încerc să dau acolo. Am murit cu echiparea mea și să încerc să îi dau foarte mult. O să dau acum la... Am dat foarte greșit ultimata. Dacă o să sărit, activeze. Ratat. Ok, hai să încercăm acum să dăm foarte mult. Am dat foarte mult acum. Foarte mult. Foarte bine. Avem aici un bol. Nu-i bai. Nu-i de pentru mine. Acum este un bambuș. Aștept să-mi... Ce o să fac... Să vedem ce o să fac. Ia să stau. Bun, am murit. Instant gratis. Ce-a făcut? Foarte bine, am jucat foarte bine, hai! Bine, m-am câștigat locul 1. Iar consecutiv locul. Am jucat foarte bine. Bun, cam atât a fost cu acest clip de pe ziua de azi. Să ne uităm. Wolf, promovează-mă cu canalul meu. Sau uite-te puțin pe clipurile mele, că am un clip, am făcut doar un clip de câte știu, am făcut cu vocea mea. Pentru că știu că tu ești de ăla și nu vrei să faci clipuri cu, da, așa, cu, se pune ca copiii care reacționează la clipuri să nu aibă muzică pe fundal. Uite, nu am. Ok? Ne revedem data viitoare.